Vă salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou videoclip. După cum vedeți, am pregătit aici o comandă de ouășoare. Avem aici brahma albastru și viandot. După cum vedeți, ouăle diferă un pic la culoare. Aici avem brahma și aici viandot. Ăsta e tot de brahma, dacă nu mă înșel, da, că am făcut un B pe ele. Le ducem la cineva care le-a comandat de luna trecută. Mai avem aici, dacă mai dorește cineva, brahma negru. Ia uitați ce ușoare avem. Da? Australorp, ciabu și acolo avem de pitice normale și preperițe. La preperițe și de incubat și de consum. Dacă vrea cineva, că eu am cuștile cu prepelițele, am câte 3 masculi în fiecare cușcă, așa că nu e o problemă. Da, cam asta am vrut să vă arăt. Încet, încet și-au dat drumul la ouat, așa că în continuare o să mă duc să vă prezint și următoarea rasă de căi pe care urma să vă prezint, adică Australorp. Datorită faptului că am mai achiziționat ceva, am mai făcut niște modificări aici. Așa că am ascultat sfatul unora dintre voi și am coborât mătasea japoneză jos. Pentru că sunt 3 cu 1. Am urcat piticele normale sus aici, că au destul loc. Da? Și acum o să trec să vă arăt și ce am achiziționat. După cum vedeți, mi-am luat un cocoșel mai apropiat la culoare decât găinile. Și am mai făcut o mini familie de 2 plus 1 aici. Da? După cum vedeți, un cocoșel foarte frumos, inelat. Are inelii la picior. Și am mai făcut o familie de 2 plus 1 aici. Tot viandot, roșu bordurat. De aia am făcut câteva modificări. Două lucruri mai am de modificat anul acesta. Cocoșul ăsta trebuie să-l schimb neapărat, pentru că mie unul nu-mi place datorită crestei. Și cocoșul de la Columbia, care e acolo, care nu-mi place de nicio culoare, nici de el. Am dat drumul la rollerii de Birmingham. Femeia aia nu e a mea, nu știu de unde a apărut, dar le-am dat drumul și eu la ai mei. Aici mai am o problemă. Cocoșul de albastru și-a dat pintenii peste cap, după cum vedeți, la piciorul drept, și îl ciupeau găinile și l-am scos afară până cât îi se va opri sângerarea. L-am lăsat și pe el un pic liber, deoarece îl ciupeau găinile și măreau rana. Așa că aici am lăsat viandotul alb-negru și acolo cele două de roșu bordurat împreună cu cocoșul. După cum v-am promis, astăzi trecem la penultima rasă, și anume Australorp. Australorpul provine din găinile Orpington, varietate neagră, prin încrucișări cu Minorca, Lehorn, Langhan, începând cu anul 1890. Pentru scopuri economice, în special pentru creșterea producției de ouă. Păsările rezultate au fost cunoscute sub numele de Australian Orpington Negru, Australorp ORP, recunoscute în 1929 în Statele Unite ale Americii, iar în 1952 în Germania. Importanță. Este o găină precoce cu creștere foarte rapidă,
are un randament ridicat la o watt și se pretează și la utilizarea acesteia pentru carne de o calitate superioară. Are instinctul de clocit dezvoltat. Impresie generală. Este o găină joaie, puternică, de greutate medie, cu un corp relativ lung, lat și cu penaj bine fixat de corp. Caracteristicile de rasă ale cocoșului. Corp lat, destul de lung, purtat aproape pe orizontală, gât de lungime medie, cu lațete bogate care ajung peste umeri. Spate, destul de lung, cu o lățime constantă, coborâtă de la nivelul gâtului până la mijloc, apoi urcă de la șa spre coadă. Umeri lați, bine rotunjiți. Aripi, bine strânse pe corp, purtate pe orizontală, cu aripi late. Șa, lată plină, rotunjită în lateral. Coadă, de lungime medie și lată, purtată la o înălțime medie, la un unghi de aproximativ 40 de grade față de orizontal. Cu pene numeroase și cu secerile secundare care acoperă aproape în totalitatea penele de direcție. Secerile principale sunt late și bine curbate. Piept lat, plin, înclinat în față. Abdomen plin, bine dezvoltat și cu mult puf. Cap de mărime medie, față roșie, de textură fină, fără penaj. Creastă simplă, de mărime medie, purtată vertical cu 4 până la 6 zimți. Aceasta formează linia cefei fără a fi ridicată. Bărbiță, de mărime medie, bine rotunjită. Urechiușe, de mărime medie, alungite, de textură fină, roșie. Ochi, maro închis, la varietate albă, aceștia poate să fie și maro roșiatici. Cioc, scut, puternic, curbat, culoare, vezi la varietățile de culoare. Pulpe, puternice, destul de lungi, bine vizibile. Picioare, de lungime medie, fără pene, culoare, vezi la varietățile de culoare. Degete, drepte, bine depărtate. Penaj, pe cât se poate, sunt pene late, bine fixate de corp. Caracteristicile de rasă ale găinii. Se evidențiază în mod deosebit formă lată, puțin alungită a găinii, aproape ovală. Linia spatului este precum la cocoș, piept plin și abdomen bine dezvoltat. Coada lată este purtată ferm la o înălțime medie. Penele de direcție ies din coadă, sunt purtate deschis, dar nu departe foarte una de alta. Pulpele sunt bine vizibile, creasta este verticală, de mărime medie. Defecte majore a caracteristicilor de rasă. Cap îngust, piept plat, abdomen prea puțin dezvoltat, o ținută mult prea adâncă, mult prea înaltă sau scurtă, spate mult prea scurt, coadă îngustă și ascuțită, pernițe proeminente, cap grosolan, culoare deschisă a ochilor, urechi albe, tălpi galbene, culoare închisă a feței, varietăți de culoare, neagră, coadă stufoasă cu luciu verzui, culoarea ciocului este neagră, iar la cocoș se permite un cioc mai deschis la culoare, picioarele și degetele sunt negre, iar partea inferioară a degetului este de un gri funingine deschis. Defecte majore, penaj mat, de un bronz lucios, penaj cu violet, puf, picioare. Albă, albastru bordurat. Cocoș, un albastru de porumbel uniform. Fiecare pană are o bordură maro spre negru. Penajul gâtului și șeii, spatele și penele care acoperă aripile sunt negru-albăstrui. Coada este albastru închis. Cocoșul pare per ansamblu, ceva mai închis la culoare decât găină. Culoarea ciocului este neagră. Vârful ciocului mai deschis la culoare este permis. Găina, un albastru de porumbel, uniform și curat. Fiecare pană are bordură negru-maronie. Penajul gâtului pare să fie ceva mai închis la culoare. Culoarea ciocului este neagră. Picioarele și degetele sunt negre, iar talpa gris-crum deschisă la culoare. Defecte majore. Penajul ruginiu, lipsa conturului sau existența acestuia într-o nuanță ștearsă, pene de culori diferite, luciu verzui, stuf. Indici morfoproductive. Greutăți. Cocoș, 3-3,5 kg. Găină, 2-2,5 kg. Producția de ouă, 190-200 de bucăți pe an. Greutatea minimă a ouălor de clocit, 55 de grame. Culoarea cojii ouălor, maro deschis. Mărimea inelilor. Cocoș, 22, găină, 20. Cam asta am avut de spus și despre rasa cu cel mai mare randament la ouă, așa cum se spune. După cum vedeți, eu am cocoșul și două găini negre și două albastre. În total am o familie de 4 plus 1. Așa le-am primit, numai că am achiziționat eu o găină în plus. Cam atât am vrut să vă arăt și astăzi. Micile modificări, noua achiziție și rasa Australorp. Așa că vă aștept cu un like, un subscribe, că mai suntem 150 și ne facem 1000. Multă sănătate!
și să ne auzim cu bine la un nou videoclip. Vă salut și o zi bună!